Băi, pula, are metru, dar l-a consumat dacă e prost. Nu se vede ca unul. Du-te tu, mai frate. Stai să vă jumăt cu Daci. Eu nu mai dea caut. Ce-au nebun? Băi, și-o la eu nu nebun. Eu ajuns și eu, Daci. Eu mor care dracu. Și curat, dracu. O cinai care are luceare. Sau ce șapca de da. Are ceacă de piele. Bă, dar l-am filmat când s-a răsturnat. Eu tot dacă vreau să iargă în față. Bă, așa se mai ziceam să pleacă acasă de ei. O să-ți faci un cat și Nu mai dea ca așa la așa am stat eu la cameră. bun. Un om biat. Scoală-mi cu Dacia și pleacă. De ce ești prost și ești biat? Să te ieși pe așa mai inteligentă în fața camerei. Ăsta-i măi om. Ăsta dă fără număr autograf. Ești mai bun. Mai departe, așa, că trimeți la... Și n-ai, ca să-i trimeți haine, așa. Ia-l în piciul ăleac. Băi, dar te cheamă să ne afănică, mă? Stai-mă eu la față, așa, ăleac. Zâmbește la cameră, așa. Zâmbește-mă! Zâmbește-mă, draci! Nu o filmez! Se răsturna cu Daci aici! Băi, dracu, am avansat, m-am mers! Da, trebuie să facă altă parte. Facem? Ce mă lea? Zi, comandă. Ce comandă? Ce 95? Te dai pe ăla tău și 1 milion. Uite, criminal eu. E 95, dar să-l duci, nu,